Salutare, toată lumea, eu sunt Valentin și bine v-am găsit la un episod din seria noastră de Minecraft Survival. De data asta avem Marin în acest episod. O să facem o casă foarte mișto. Hai să zicem să facem casă. Facem casă. Da, o să adunăm lemn. Așa. Bun. O să luăm foarte mult lemn. Mare. Așa. Bun, bun, bun. Și v-aș ruga să nu ezitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și vreți în continuare episoade din seria asta. Să vedem unde este Marin. Unde e ăsta? Ah, uite-l. Liberalul Daniel Zamfir a modificat legea referență în Parlament de șeful statului și a cerut senatorilor din Comisia de Haide. în ședința de astăzi noua variantă. Uite-l. Marin este foarte muncitor. Iute! Vai, criminalul. Criminalul. Oh, mai bine criminalul. Aia! Avem se bagă. Deci... Ia să vedem unde este micinul ăsta. Bă! Fă pat. La Raiffeisen puteai să iei un credit cu 15% avans, adică 40.000 de lei. Doar să exista și 85% din această sumă, adică undeva la 230.000 de lei. Ce se întâmplă săptămâna aceasta? Acest avans s-a dus la 30%. A crescut mai mult decât dublu și a ajuns la 94.000 de lei. Trebuie să vină omul de acasă, banca susține de acum doar 65%, adică undeva la 175.000 de lei. Banca pentru mine n-a făcut. Acest grafic sub linia albă, răspunsul la întrebarea veți acorda mai greu credite de acum încolo adresat așadar bancherilor a fost acesta. Uitați cum crește. Asta înseamnă că pentru prima dată în ultimii 3 ani de zile bancherii avertizează că vor da de acum încolo credite mult mai greu. Mulțumesc, Mihai, dacă tot
Mai are unul nou primit de la Ministerul din Interne. Cât au mers autoritățile și au intrat pe site cu ajutorul unei campanii a poliției, aflați imediat. După ce au fost dispărute acum 2 săptămâni în Singapore și căutate prin toată lumea, 2 nevoice au fost găsite într-o comună din Nord. Două mamă și fiică au plecat de acasă, iar tatăl se anunțat poliția de treau că femeile au căzut în mâinile unor traficanți de persoane. Când Poloc musafirele se bucură de un sejur la noi în țară, găseau la un român pe care fata l-a cunoscut pe internet și pare să s-a putea descoperi. Ok. Ea Plailen, în vârstă de 25 de ani, și mama ei, Fu Li, în vârstă de 60 de ani, în aventura vieții lor. Au părăsit fără să lase ocupă casa din Singapore și au zburat la Frankfurt și de acolo în București. În capital au fost așteptate de tânărul care o invitat de ea Play în România. Numai că tatăl fetei s-a speriat când a ajuns acasă și nu s-a mai găsit soția și fata. A alertat poliția care a dat în urmărire. Cazul a ajuns în presa locală și a făcut înconjurul lumii. Poliția română l-a găsit în zona București, de Sud. Erau de victime de infracțiuni. Nu sună. Nu sună. Amândoi de desene manga, tinerii au început să vorbească din ce în ce mai des și, la un moment dat, s-au hotărât să se întâlnească și în lumea reală. Nu sună. El știa, fata le-a spus că o să vină, dar el a refuzat. Da. Și până la urmă a decât Iap și mama ei locuiesc acum împreună cu Alexandru și părinții lui. Comunicarea este puțin dificilă, însă pentru că părinții tinerilor nu știu numai engleză. Părinții lui Alexandru le-au primit cu brațele deschise Nu are. pe zoice. Bine unde o să facă, mă. Aia e Am. Mediatizarea cazului, agenții s-au și fotografiat cu mama și cuica. Proba supremă că sunt în viață și în afara oricărui pericol. Medici oftalmologi cer controle obligatorii de la vârsta de 3 ani. Specialiștii realizează că problemele de vedere sunt tot mai des întâlnite la copii și de cele mai multe ori sunt detectate prea târziu. Și profesorii atrag atenția din cauza afecțiunilor oculare, cei mici sunt obosiți la ore și devin iraștili. Ce? Al meu internet. Lasă telefonul ăla că zic Andrei abia împlinit 5 ani când părinții săi au aflat că de astigmatism miopic și Nu, nu e la fel ca mine. Afirmativ miopic. Afirmatic miopic. și jumătate băiețelul merge lunar la control, iar ochelarii Micilina nu se laudă cu o vedere clară. Fetița de 7 ani și jumătate face zilnic exerciții pentru a-și corecta Ieșit? N-a ieșit. Da. Uită. Bă, se duce pe ăsta. Din păcate, puțini părinți merg din proprie inițiativă la un control cu copiilor. Adevărul este la iveală abia la școală. problemele legate de oculare pot influența foarte mult starea de învățătură, eficiența învățăturii, se impune un program național, copii care încep lasă-mă că ți-a și ultima tu la ușă spune acolo. Vălică, înțelege-mă, Vălică. Este o altă boală la copilul ăla. Acum am vorbit cu mama. Bă, ți-ați lăsat telefonul ăla, Vălică, tu nu mai auzi? Mă, nu ți-aș fugi ca să ai stat toată ziua pe el. Tu ai stat toată ziua pe el, nu? Mă, eu cu cine vorbesc aceea? Ali! Hai să facem casă. Să facem casă. Vălică, lasă-l dracului că ai stat toată ziua azi. Asta să fie
episodul următor. Să ți le-a făcut gura, mă, să nu mai vezi pe ăla. Hai să închidem aici. Toate au fost folosite de poliția română într-o ingenie campanie prin care Bă, nu mă auzi ce spun eu la tia? Aici. Deci, da. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut și vreți în continuare episoade din seria asta, eu am fost Valentin și ne vedem data viitoare. Pa, pa!